Da. Da, ce-i frumos, e frumos. Ce-i frumos și lui Dumnezeu îi place, știi cum e vorba aia. Pe trebuie să-mi bat picior. Pocuri de... Ce pocuri de mașină, că astea sunt pocuri de petarde direct. Ia, să vedeți cât de mult contează, bineînțeles, și farul. Și farul, dar și evacuarea, fiți atenți aici. Eu am impresia că nu se aude ce spun, dar se aude ce spun, ca microfonul ăsta direct în gură, da? Porsche. Ce Porsche la Panamera ceva, n-am văzut ce e. Mamă, X6M-ul ăla. Da, și există și tipul ăsta de persoane care n-au chef, efectiv. Ori sunt femei, ori n-au chef. Stai cam jumătate de oră, zic după ce o să trec. Bine. Se filmează? Se filmează. Filmează, am să închis aia. Așa. Asta e partea a doua de la videoclipul cu ăsta, cum să zic, cu poligonul. Mamă, am prins motorul cu frâne. Ăsta are frână și față și spate. Mamă, ce bine e. Mamă, are frână. Mai greu trebuie să mă obișnuiesc că... Ok, viziera asta nu vrea să stea. Facem jaloane. Am dormat deja unul. Bravo, Alberto. Hai că era să pic. Era să pic. Era să pic. La jaloane. Nu știu, ăsta moare. Când e în a doua, la relantin moare.
Și mi-a murit motorul. Bine că n-a văzut nimeni. Mamă. Uite că sunt începător. Da, deci ați văzut și voi părerea lui. Nu știu exact ce a spus, că încă n-am meditat. Da. Sper să fi spus ceva ok, o să mă uit oricum pe editat. Așa că pe editat, pe filmare, când le editez. Da. Cam asta e părerea unui viitor motociclist, să spun așa, că el merge de ceva timp pe motor, dar nu știe nimeni asta, da? El are carne dacă întreabă cineva, dar nu vrea să-l arate, el are carne de elev, nu altceva, nu vă gândiți. Carne de elevare. Bă, nu mai îmi ieșiți, bă, în față, bă, că m-am săturat de voi. Nu, nu, stai acolo. Așa, așa, așa. Nu știu de unde vine. Ah, ok. The police is now on. Azi au fost 20 de grade, voi vă dați seama ce înseamnă 20 de grade? 20 e caniculă, e vară. Mie nu-i chiar caniculă sau vară, dar nu e niciuna nici alta de fapt, dar așa, de idee, înțelegeți voi, de bun simț să nu se supere pe noi anotimpul. Hai să-i spunem iarnă, primăvară, hai că teoretic e iarnă, practic nu știu ce e afară, că are apucături de primăvară când aveau între 10 și 15 grade, dar deja la 20 e vara, adică nu știu ce să zic. Asta e o iarnă cu... e o iarnă vreară, ceva, o iarnă vară cu apucături de vară, iarnă o primă, nu știu exact cum să o numesc. Aș vrea să-l taxez, să-l depășesc pe taximetristul acesta, dar o să facem dreapta aici de fapt. Vreau să iau pe Ștefan.